Ai grijă că se întâmplă o trădare în viața ta și ești pe cale să afli, voi dezvălui inițiala acelei persoane în acest videoclip. Deci nu-l ignora, pentru că dacă acest mesaj a ajuns la tine, este pentru că există un motiv, cineva foarte apropiat îți trădează încrederea și o fac discret, crezând că nu vei bănui niciodată trădarea lui. Am să-ți spun cine te trădează, prin urmare, faceți click pe butonul roșu plus de sub avatarul meu rotund și salvează acest videoclip pentru a-mi mulțumi. După ce l-a descoperit, acea persoană crede că este foarte deșteaptă și că acțiunile lui vor rămâne ascunse. Ei bine, el crede că nu bănuiești nimic. Totuși, nu vă lăsați păcăliți. Ei bine, sunt oameni ascunși peste tot, chiar și în casa ta și în viața ta. Ea poate gândi că acțiunile tale vor trece neobservate, dar afirm că vei descoperi adevărul și vei pune capăt tuturor acestor lucruri. Dacă vrei să știi cine îți încalcă încrederea, faceți click pe butonul verde de distribuire și identifică inițiala celui de-al 5-lea contact, care este aceeași inițială a persoanei din viața ta care îți trădează încrederea. Mulțumește Universului pentru această revelație printr-un comentariu. Sunt protejat.